înțeles ce înseamnă dispoziția, adică am înțeles în mare și nu mai insist că vă puneți la dispoziția poporului român, la dispoziția țării și că sunteți pentru reconciliere națională și vedeți un guvern PSD-AUR, adică cei care au reușit să dea jos guvernul ăsta, vedeți posibilitatea mai departe. Asta este în primul rând zestrea națională care trebuie... Care sunt cele 10 puncte? Numărul 1, zestrea națională, care trebuie rapid reformată. Că tot ce ține de identitate nu ce înseamnă resurse, bogății naturale, naționalizarea lor, care trebuie să intre în proprietatea poporului român. 2. Înseamnă scutirea fiscală și credit productiv pentru micii producători. 3. Sprijinul economiei locale și a gospodăriei tradiționale. 4. Bănci populare sau bancă populară, bănci populare pentru credit productiv, pentru producție, pentru micii producători. Este esențial ca economia să plece de pe loc.